Bună seara, dragii mei! Sunt Cezara Munteanu și vă aduc cele mai tari știri mondene ale săptămânii. Începe chiar acum Monden Weekend. Dana Săvuică și sora sa Gabriela ne-au dezvăluit ce fel de relație au, dacă se consultă reciproc și dacă își cer sfaturi. Nunta pecetluiește iubirea dintre parteneri și, contrar costurilor, fiecare cuplu își dorește o nuntă ca în povești. Și pentru că sunt cereri, piața de nunți din România este în plin avânt. Rihanna a surprins recent lumea întreagă printr-o apariție rară în care și-a etalat părul natural. Renunțând la perucile și extensiile extravagante, artista s-a afișat într-o ipostază inedită, dezvăluind un look autentic și sincer. Acum 20 de ani, despărțirea dintre Elizabeth Hurley și Hugh Grant a ținut prima pagină a tabloidelor și a dat naștere la numeroase speculații. Acum, după două decenii de la separare, foștii parteneri au o relație amicală și se pare că trecutul, mai ales infidelitățile lui Hugh, au fost date uitării. Florin Ristei a recunoscut că s-a separat de Naomi Herman, femeia cu care a avut o relație de 4 ani. Însă, ultimele evenimente sugerează că relația lor aparent încheiată ar putea fi pe cale să devină din nou complicată odată cu revenirea neașteptată a lui Naomi în România. Surse din presă au aflat că fosta iubită artistului a revenit în țară și își caută o locuință de închiriat. Dragii mei, rămâneți pe Metropola TV, noi luăm o scurtă pauză de publicitate, dar ne revedem în câteva minute cu o invitată excepțională. Am revenit și am alături de mine o ființă cu o energie atât de bună și de frumoasă. Bună seara, Ornela! Bine ai venit! Bună seara, draga mea! Bine te-am regăsit! Mulțumesc frumos de invitație! Păi am venit că mi-era tare dor! Și mie mi-era dor să stăm la povești, așa, să țintă și publicul nostru energia caldă pe care o ai și luminoasă pe care o transmit. Mulțumesc, și tu și toată echipa de aici aveți o energie foarte bună și atunci trebuie să fiu și-o la înălțime, nu? Îți mulțumim tare mult! Spune-mi cum ești! S-a mai întâmplat ceva palpitant în viața ta? Sunt foarte bine. Am trecut sărbătorile cu bine, multă muncă, dar între timp am făcut timp, am fost și până în Cipru, am dat o fugă, a fost tare fain, dar a fost ideea fratelui meu și mulțumesc tare mult că m-a scos așa puțin din viața de zi cu zi. Da, din rutină. Ca să zic așa, și am fugit puțin în țările calde, bine, imediat după Paște, nu chiar acum, dar mi-a prins foarte bine, deci mi-am încărcat bateriile și m-am întors așa cu poftă de muncă, mai avem puțin, luăm și vacanță. Deci ești foarte bine. Da, sunt foarte bine. Ești foarte bine. Ți-ai... Așa este cel mai important. Așa este. Ți-ai încărcat bateriile și ești gata să te întâlnești cu publicul și să-i dai și lui din energia ta bună. Păi trebuie, pentru că să știi că tu ca artist, dacă nu ești bine și nu ai energie pozitivă, oamenii te simt imediat și dacă nu transmiți. Deci omul te simte. Te simte și iată că rămânem la acest subiect cu artiștii și povestim și noi despre ce s-a întâmplat în această săptămână la noi în țară, că a fost așa un tumult și o nebunie și nu puteam să nu discutăm și noi despre acest subiect fierbinte al momentului, controversa care a împărțit România în cel puțin două tabere și a creat o dispută la nivel național. Înainte de cel de-al doilea concert, susținut de Coldplay, întrebarea de pe buzele tuturor a fost dacă manelistul Babașa va urca din nou pe scenă. Să vedem ce s-a întâmplat. Este un subiect delicat. Într-adevăr, au fost nenumărate controverse și discuții pe social media și sunt curioasă unde te poziționezi tu în ce categorie? Draga mea, sunt cumva neutră. Sincer, ca artist, te simți foarte prost pe scenă când ești huiduit, adică numai tu știi ce simți în sufletul tău în acel moment. Doamne ferește, mie nu mi s-a întâmplat niciodată, dar nici nu merg să cânt undeva unde știu că poate muzica mea nu ar ajunge la sufletul unor unui public, pentru că nu toată lumea ascultă muzică populară sau muzică de petrecere și atunci eu știu exact la ce eveniment mă pot încadra și unde pot cânta. Până la urmă, poate fi vina, dacă o putem numi vină sau nu știu cum să o numesc, a celui care a organizat sau celui care a invitat. Măi, acolo clar este un public anume, vine corect, să asculte un gen de muzică și atunci
Nu, cred că nu ascult acest gen de muzică pe care cântă artistul, cum îl cheamă? Babașa. Am aflat și eu între timp. Da. Și atunci cei care au organizat trebuia să gândească la acest lucru. Măi, se ascultă acest gen de muzică sau nu? Că asta nu înseamnă că acest artist nu are melodii poate frumoase. Nu știu, nu l-am ascultat niciodată și nu pot să-mi dau cu părerea dacă are melodii frumoase sau nu, sau la ce nivel se încadrează ca și artist. Însă trebuie să te gândești foarte bine când organizezi un asemenea eveniment. Așa este. Și cu siguranță publicul de acolo nu cred că s-ar fi așteptat la să vină. Eu cred că publicul Coldplay nu ar mai fi cumpărat biletele în două ore la cele două concerte dacă s-ar fi anunțat că e un concert de manele și Coldplay, știi? Dar nu s-a anunțat asta și atunci cumva... S-a putut să facă un studiu să vadă, măi, putem să aducem și alți artiști care cântă și alte genuri muzicale sau nu? Cu toate că să știi că eu sunt de acord cu toate genurile muzicale și... În momentul în care, draga mea, ai voce și ești talentată, poți să abordezi orice stil muzical. Atâta timp cât melodia este de calitate și versurile sunt frumoase, de ce nu? Da. Știi? Adică eu sunt de acord cu toată muzica până la urmă, că toată muzica este frumoasă. Eu, spre exemplu, nu aș fi huiduit dacă aș fi fost acolo, pentru că ți-am zis, poate și faptul că sunt artist și eu punându-mă în situația lui, cred că m-aș fi simțit destul de prost să fiu huiduită, știi? Și așa este, este o lovitură, cumva. Dar urmă, și cum chiar e... dacă nu-mi plăcea, stam, ascultam, ok, bine. Da. Deși în același timp... Și noi mai civilizați, să nu fim chiar așa, știi? Să fim un pic mai civilizați. Și oamenii mai cred că s-au revoltat cumva. Da, gândește-te că nu sunt oameni doar din București care au venit la acest concert. Adică au făcut eforturi foarte mari să-și ia cazare, să facă tot drumul, să-și cumpere un bilet care a fost destul de costisitor și atunci e deranjant să vezi cumva lipsa de interes a organizatorilor, știi, să vadă dacă are legătură ce le livrăm noi oamenilor cu ceea ce caută. Și mie mi s-a părut o ignoranță totală, adică nu au cercetat nici măcar 1%, știi? Asta zicea să facă niște studii înainte să vadă, măi, ce se întâmplă, e bine, nu e bine. Cu toate că ei poate au gândit-o că e bine. De ce? Că în momentul de față știm cu toții, să nu ne ascundem după perdea, că manelele sunt în trend. Da. Este iar un val foarte puternic, cum a fost acum mulți, mulți ani, când eram eu mică și se ascultau manele. Aceea zic că, na, într-adevăr, oamenii au fost dezamăgiți. Pe de o parte, înțelegem și pe cei care au fost prezenți acolo, înțelegem publicul. Pe de altă parte, ar trebui să fim mai civilizați. Chiar dacă nu ne place ceva, asta este. Na, ce să faci? N-ai ce să faci. Așa este, da. Uite, de la lucrurile astea se ajunge mai departe și, bine, Doamne ferește că să nu se întâmple ceva. Da, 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 să nu fie alte... Alte consecințe ale evenimentului. Să fim mai plini de iubire, știi că răutățile astea până Ei, știi cum e, toată lumea vorbește să fim mai plini de iubire, dar nu prea e nimeni mai plin de iubire, din păcate. Din păcate, parcă mai rău... Mai rău se... Mergem așa spre rău, știi? Da, dar ce să facem, cum am zis, noi căutăm să fim puțin mai plini de iubire și pozitiv, mai pozitiv. Și nu lucrurile așa cum vin, că altă variantă nu avem. Și oricum îți faci rău ție, că dacă te superi și te enervezi, ți-ai stricat tot feng shui-ul. Regrezi că ai venit la un concert, că ai cheltuit nu știu câți bani. Asta este, până la urmă trebuie să te bucuri că ai fost prezent acolo, că poate te-ai întâlnit cu prietenii. Și te-ai bucurat de experiență. Ca și la un eveniment. N-ați văzut că nu poate să fie totul perfect. Adică sunt oamenii care poate nu sunt mulțumiți. Deci nu poți să îi împași pe toți cumva, știi? Cu siguranță. Unul poate vrea să asculte manele, nu vrea să asculte muzica mai populară, tradițională. Da. Altul poate vrea să asculte Mozart sau, știi? Da, asta zic că cumva trebuie să te Eu, sincer, aș fi preferat să fii tu pe scenă la Coldplay. Ar fi fost un moment... frumos așa în costumul popular. Cu siguranță ar fi fost foarte apreciat de oameni, sigur că da. Noi chiar n-ar trebui să ne uităm rădăcinile și muzica populară și tradițiile și folclorul ăsta ne reprezintă. Dacă astea mor, a murit și noi ca așa țară. Este. Mă scuzați, așa este. Dar asta simt Și vreau să povestim puțin despre o artistă la care mi-aș dori atât de mult să merg la concert, despre Celine Dion, care a fost diagnosticată în 2022 cu o afecțiune extrem de rară, iar acum a oferit o serie de informații tulburătoare despre lupta cu boala ei și a mărturisit că face terapie de 5 ori pe săptămână. Un subiect puțin tristuț, dar iată, pe mine mă încântă optimismul ei de la final. A zis că nimic nu o va opri și cu siguranță o să încerce să fie cât de bine poate ea. Draga mea, cât contează în asemenea momente să fii pozitiv, să fii puternic? Pentru că dacă tu nu te ridici și ai clacat, pa!
degeaba cei din jurul tău te iubesc, că ești un artist renumit pe toată, adică ești cunoscut la nivel internațional pe tot globul, da? Dacă tu nu ești puternic, nu te ridici, nu faci nimic. Așa adică este. Trebuie să ai curaj și să fii pozitiv chiar și pe patul de moarte. Eu dar oare unde își găsesc oamenii ăștia puterea? Sau cum? Da, Dumnezeu, să știi. Și eu, uite, cu mulți ani în urmă eram destul de negativistă și mama mea zice, măi, mama mea zice, stai și gândește-te mai bine. Și ea schimbă un pic macazul, încearcă să fie o fire pozitivă și nu mai pune rău înainte. Adică eu îmi făceam filme, da, dacă nu știu ce, da, dacă se întâmplă, nu. Ce o fi, o fi. Și dacă se întâmplă, înseamnă că așa trebuie să se întâmple. Și l-am rugat pe Doamne, Doamne, să alunge de la mine toate fricile și pe emoțiile, eram și foarte emotivă, și să mă ajute să fiu pozitivă. Și da, chiar m-a ajutat. Și vă recomand și vouă acest lucru, să încercați, de fapt nu să încercați, că zice că dacă folosești cuvântul încerci, te învârți în cer, nu. Fiți pozitiv și puternici, indiferent de ce rezultate primiți de la doctor, indiferent de ce boală suferiți, că ați căzut cu cariera, și la 50 de ani o poți lua de la capăt, dacă tu ești puternic și nu te-ai terminat aici, că până la urmă, mă scuzați, de o boală, de Doamne ferește, un cancer, te mai poți într-adevăr vindeca, dar când ești aici, ai probleme, e mai greu. Da, de aceea da. Trebuie să avem mare grijă, că dacă noi nu avem grijă de noi, nu are nimeni. Degeaba Dumnezeu ne vrea binele dacă noi ne vrem rău. Așa este. Adică nu are Dumnezeu nicio vină, că noi suntem liberi arbitri. Nu zice Dumnezeu să stai să suferi și să fim toată ziua triști și naivi și să-și bată lumea joc de noi. Că, din păcate, unii oameni când te văd că ești bun, profită de bunătatea ta, cumva, știi? Da. Și profită așa la... Dar trebuie să înțelegem că puterea e la noi. Puterea și că... exact, și la Dumnezeu. Și eu cred că Selin este o fire destul de credincioasă și un suflet frumos. Și uite că poți să ai și faimă și bani și de toate, că boala nu te întreabă când vine cine ești. Așa este. Câți bani ai, da? Așa este. Câtă lume te iubește. Trebuie să avem grijă de noi, dar din păcate noi punem sănătatea pe ultimul loc. Ne stresăm, alergăm toată ziua, ne refugiem foarte mult în muncă, în alte lucruri, numai de noi nu avem grijă. Așa că trebuie să luăm atitudine și da, trebuie să avem grijă de noi. Ca să nu ajungem în situațiile... Așa este, în care au ajuns acești oameni. Noi trebuie să fim bine și mergem mai departe și povestim puțin despre Alexandra Stan. După ce și-a asumat relația cu milionarul belgian Darcy Troch, pare că a dat de înțeles că lanțul iubirii s-a rupt. Într-un recent interviu, artista a lăsat să se înțeleagă că nu mai formează un cuplu cu afaceristul belgian, sugerând că focusul său este acum pe carieră și pe proiectele muzicale. Care este, de fapt, adevărul din spatele acestei despărțiri? Alexandra, urmărim cu interes să vedem ce ne pregătești. Eu chiar abia aștept să aud albumul în limba română. Și uite, iată, mi-a plăcut cumva. A zis, am stat o perioadă acolo, dar știi cum e, tot acasă. Te simți cel mai bine. Dragilor, și... sunt perfect de acord cu ea. E pâinea cât de rea, tot mai bine în țara ta. Hai să fim serioși. Oricât ar fi de frumos în afară, bine, sunt și oameni, că și eu am prieteni care s-au regăsit, acolo au serviciu și acolo se simt foarte bine. Eu, cel puțin, nu. Adică eu credem că am refuzat și contracte în afară. Îmi place să merg să mă distrez. În sensul să merg în vacanță, să văd și alte culturi, știi? Da, să te plimbi. Să văd oameni, să mă plimb exact, să văd lucruri, știi? Da. Însă nu cred, adică mai mult de o lună nu cred că aș putea să stau într-o țară străină și de aceea eu o înțeleg. Adică, și dacă nici Alexandra nu s-a mai plimbat și n-a mai fost peste tot lume, în peste lume, tot, despre ce vorbim. Lasă, e foarte bine că te gândești așa, da? Da, pentru că e un om valoros și îl vrem aproape. Este și îl vrem aproape și uite și în afară este foarte cunoscută da. Și ea și Ina, că eu mă mai bag așa în vorbă cu străinii, că tot încerc și eu să promovez și muzica populară în afară, să le vorbesc despre tradițiile noastre, despre ea populară, costumul popular, folclor și mă întreabă mereu de Alexandra Stan, Ina, deci chiar sunt cunoscute sunt în afară. Cunoscute. Hagi. Așa da? E tot timpul, da. Nadia, da. De acolo, oameni. De la Hagi, de exact. La... Da. Și chiar mă mândresc. Pentru mine este o mare mândrie că sunt într-o țară străină și cei de acolo mă întreabă de Hagi, de Ina, de, știi? Da. Adică că te mândrești și trebuie să ne mândrim cu toții, că mulți când ajung în afară se ferește să spună că sunt români. Nu!
Nu ai de ce să te ferești, trebuie să fii mândru că ești român. Așa e, pentru că avem oameni care ne reprezintă valoroși foarte bine în afară. Și multe genii de la noi din România, despre ce vorbim. Așa este. Și rămânem tot la capitolul artiști și vorbim despre Roxana Neme și soțul ei, care au o relație deosebită, bazată pe discreție și multă iubire. Recent, artista ne-a dezvăluit într-un interviu oferit pentru Metropola TV ce apreciază cel mai mult la partenerul ei. Care crezi tu că este secretul unei relații? Draga mea, în primul rând, respectul. Respectul, comunicarea, iubirea. Dar asta e că nu doar iubirea e de ajuns. Deci respectul într-o relație și aprecierea, așa cum a zis și ea, și mă bucur tare mult pentru ea și o felicit că e fericită. Și se citește pe chip, într-adevăr. Că... Cumpa mea, o femeie când e fericită radiază. Așa este. Se vede pe chipul unui om. Și vreau să zic că și tu ești radiezi de fericire. Mulțumesc. Și de iubire. Mulțumesc. Și îți mulțumesc tare mult că ai eu fost mulțumesc alături de mine. Cu tot dragul oricând. Și abia aștept să te revăd la noi în emisiune. Iar dumneavoastră rămâneți pe Metropola TV, că noi ne vedem după o scurtă pauză de publicitate. Am revenit și, așa cum v-am obișnuit, o avem alături de noi pe Olivia, care este gata să ne spună ce ne rezervă astrele în acest weekend. Bine te-am găsit, Cezara. Să știi că apar situații neprevăzute care ne vor da programul peste cap. Trebuie să rămânem optimiști, să nu mai fim așa rigizi. Avem de luat decizii importante, dar cel mai important este să ținem cont de părerea celorlalți și de sfatul celorlalți. Iar unii nativi pot renunța la o călătorie. Să aflăm împreună despre cine este vorba. Berbecii au parte de mici probleme financiare. Survin numeroase evenimente neprevăzute care obligă să-i schimbe programul. Taurii își fac planuri de viitor. Astrele îi sfătuiesc să fie mai optimiști. Dacă sunt prea rigizi, riscă să aibă probleme în relațiile cu apropiații. Gemenii se simt copleșiți și colaborează greu cu colegii. Ajutorul nu întârzie să apară astăzi. Racii au de luat decizii importante și este bine să țină cont și de sfatul celor apropiați. Nervozitatea îi poate pune în situații delicate față de familie. Lei s-ar putea să întâmpine o serie de dificultăți majore în plan profesional. Au impresia că muncesc degeaba și nu sunt apreciați la adevărata lor valoare. Fecioarele își asumă noi responsabilități extraprofesionale. Atitudinea unui partener de afaceri le poate nemulțumi și le determină să devină impulsive. Balanțele dispun de ajutorul celor din jur. Este posibil ca totul să se rezolve mai bine și mai repede decât au sperat. Scorpionii pot renunța la o călătorie din cauza unor probleme de sănătate minore. Astrele le recomandă să evite excesele de orice fel. Săgetătorii pot întâmpina dificultăți de concentrare care reduc randamentul în mod semnificativ pe plan profesional. Au nevoie de odihnă și de recuperare. Planurile capricornilor se pot concretiza rapid și le vor aduce satisfacție. Cu toate acestea, revine în actualitate o problemă căreia nu i-ați acordat atenția cuvenită în trecut. Vărsătorii trebuie să acorde mai mult timp partenerului de viață, mai ales dacă acesta le solicită sprijinul. Unii nativi sunt mult prea preocupați de afaceri. Peștii au posibilitatea să fie promovați, dar și responsabilitatea va fi pe măsură. Însă vor avea suficient de multă energie pentru aceste noi activități. Dacă vreți să aflați mai multe din lumea astrelor, accesați contul de Facebook Alina Domnișor. Sună bine acest weekend, să știi, și iată că, deși de multe ori oamenii spun să nu ții cont de părerea celorlalți, de această dată este bine totuși să asculți sfatul celor dragi, că de multe ori îți vor binele sau poate văd lucrurile dintr-o perspectivă pe care tu nu ai la momentul respectiv. Așa e, dar până la urmă decizia tot la noi este. Așa este. Știi cum e, uneori zici că mai bine mă dau cu capul, dar știu că a fost alegerea mea, decât să fac ce au zis ceilalți. Dar rămâne la latitudinea noastră, fiecare cum consideră el că este mai bine. Și acum vreau să povestim așa despre un subiect care este de interes pentru noi femeile. Blașul este un element important care schimbă complet aspectul final al unui machiaj. Haideți să descoperim împreună cum îl aplicăm corect în funcție de subtonul pielii.
mulțumim de sfaturi, e bine să învățăm cât mai multe în acest capitol. Cred că orice femeie își dorește să știe cum să se macheze corect și frumos, corect? Eu recunosc că nu știu să mă machez singura. Olivia, trebuie să înveți. Ai de urmărit la acest capitol. Așa e, dar ai nevoie de antrenament. Ca în orice domeniu. Și de răbdare. Și de răbdare. Așa este. Îți mulțumesc, draga mea, că ai fost alături de mine și în această seară. Nu uitați că noi ne revedem și mâine de la ora 16, așa cum am obișnuit, Monden Weekend, în fiecare sâmbătă de la ora 18 și duminică de la 16. V-am pupat! De la